Bună, eu sunt o fană, adică nu o fană, sunt eu, da. Am vrut să încep acest video cu acești ochelari super frumoși și o să, cred că o să termin, așa că hai să ne pun înapoi. Așa că da, trebuie să vedem cum se vede prin ei. Bună. Deci da, nu pot să mă dezbăt de acești ochelari. Da, și nu sunt fan de la Larisa, pentru că sunt Larisa. Așa. Da, acum o să vă prezint slime-ul meu. Acesta este. Oh my god, și asta. Asta că nu pot să iau ce aici. Hai să slime cu tine. Care acesta nu vreau să fie numai a meu. Uitați-l. Vreau să ca o gumă. Dar nu este gumă. Se întinde, este foarte fluffy și are biluțe încastate acolo. Și nu s-au sucat. Drăguț. O să o pun înapoi. Deci aici este locul. Pentru că am prea multe biluțe. Oh my god! Aici sunt 4 slime-uri amestecate. Da, 4. Oh my god! Oh my gosh! Și ceva. Acesta o să fie amestecătură. Amestecătură de timp. Ok. Nu. Ok. Haideți să-l punem înapoi. Cred că o să se facă foarte mare. Foarte mare și da. Oh my god, de ce este atâta de întuneric aici? Asta e cam ochelari. Așa. Aici era cutia. Da. Așa că da. Nu mai am găsit squish-ul. Dar nu l-am mai găsit. Turabura. Stați că ar prea interogant. Hello. Iată care partă ochelari. Este extravagant de frumos. Oh my god, este slău. Da, acum chiar mă enervez. Mă enervez pe mine. Vă gândească pe voi. Când intru slime nou și răși squish-uri. Da, hai să vă arăt o drăguță fată. Aceasta este Meslin. Nu mai am pe cuplu, fiindcă am dat în duminică la o verișoară de mea care mă urmărește pe YouTube. Yay! Da, nu prea mai am grijă de păpăși. Da, nu mai am grijă tot încolo. Dar am decis să am și una. Da, i-am dat-o pe copil cu toate accesoriile ei. La ea mai am un laptop și o geantă. Și toate accesoriile astea. Da. Pe ea n-am mai găsit-o. Așa că da, acesta nu dau niciodată. Încă aceasta am primit-o. Este specială. Da. O ador. Da. Uitați-vă, este foarte frumoasă. Ok, hai să nu mai prezentăm păpuși și să facem încheierea. Deci, cum v-am promis, cum am spus că o să închei acest video cu ochelari, deci o să-l închei. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați un like,
mare, mare like, să fie cât mine de multe like-uri și vreau să am foarte multe like-uri. Vreau 100 de like-uri, putem să strângem. Sper să vă strângeți mai mulți, fiindcă da, am nevoie de mult. Și dacă nu știu cum o să mă numesc eu pe viitor, poate Larisa Unicorn sau Larisa Vlog. Larisa Vlog o să fie pe telefonul următor și Larisa Unicorn o să fie peste câtva timp. Da. Pa, pa! Nu v-am anunțat. Deci, nu am mai pus păpuși adorabile și pa!